m-am dus către The Next Web, m-am dus către BBC, CNN, Al Jazeera, France Press. Am contactat presa mondială, mai ridic o rundă de investiții și voi băga foarte mulți bani în marketing. I-am contactat pe cei de la Financial Times și le-am propus să mi le vândă. Au acceptat, dar era o problemă, n-aveam banii. Visul meu era să scalez TechPon, să fac o platformă globală, să pun România pe hartă cu acest business. Să dețină un brand media, pentru că problemele la pachet care vin asociate cu a avea puterea asta pe mână sunt mai mari decât își pot imagina oamenii. Zâmbesc pentru că m-am obișnuit deja, cu pumnii în cap, să spun așa, da? Să înțeleg că pentru asta ai venit la CAM, să ții mâna pe puls și să te mai conectezi cu oameni care vor fi următoarele vedete în The Next Web. Da, fac și o glumă, acum e și adevărată. Eu am venit și să-i fac o poză lui Oprah. Lângă noi cine? Spune-ne mai mult despre ce faci și ce se întâmplă în genere în viața ta. Sunt antreprenor. Da. Am pornit în 2007 pe drumul ăsta, dar abia prin 2014 mi-am dat seama că se numește antreprenoriat. Ok. Până atunci a fost doar o alergare spre succes. Da. Căutam să aduc valoare cumva, să fac o societate comercială, să aduc valoare către oameni sau către companii și să îi mulțumesc suficient cât să mă plătească. Și după aia am auzit de un cuvânt scalare de la un prieten de-al tatălui meu și am căutat și să scalez aceste companii. S-a întâmplat după foarte mulți ani, da? Pentru tinerii care probabil o să ne urmărească, vreau să spun, succesul real vine chiar după cel puțin 10 ani de muncă asiduă, trebuie să tragi tare, să testezi mult, să încerci mult, să cunoști mulți oameni, să riști mult, să muncești mult din nou și abia după o să reușești să ai o formă de succes. Ce ai făcut din 2007 pe scurt și după aia, în momentul în care a apărut succesul, ce l-a determinat și cu ce anume te ocupai? În ce domeniu ai avut succes? Da, din 2007 am avut mai multe business-uri. Primul business pe care l-am încercat a fost o agenție de web design. Să fac website-uri pentru companii, pentru diferite companii. În vremea când domeniul era destul de verde. Da, deci în 2007 se cerea undeva la 200 de euro sau de dolari, dar în banii de astăzi ar veni cam 1000, probabil. Nu-mi dau seama, dar erau destul de mulți bani. Puteai să faci destul de multe chestii. Știu că mi-am cumpărat și un scooter și un telefon mobil cu banii de la un singur client la vremea respectivă, dar am reușit să dau faliment chiar și cu business-ul ăla. Ok. Ceva, mulți ani, cred că din 2007 până în 2014, am tot dat-o de gard cu business-urile. Nu înțelegeam că business-ul nu trebuie făcut să faci tu bani, și business-ul trebuie făcut să aducă valoare către piață și către oameni sau către companii și așa vei face bani ca urmare a plusului de valoare pe care tu-l aduci. Dar a trebuit să dau de câteva ori faliment să-mi dau seama, iar cum am reușit să am succes prima dată mai puternic, în 2014 administram o pagină de Facebook, mai multe, dar una principală, se numea Tony Pop Tămaș. Okay. Și dădeam citate motivaționale pe această pagină de Facebook, care nu ne aparținea, era artistului Tony Pop Tămaș. Dădeam citate motivaționale, printre citatele motivaționale puneam link-uri către site-urile noastre. Și așa monetizam. Aveam la nivel de 500.000, 1 milion, câteodată 2 milioane de vizitatori unici pe zi. Wow! Generați din social media. La vremea respectivă, pentru cei care nu știu, social media trimitea mult trafic pe website-uri. Acum nu se mai întâmplă chestia asta, dar la vremea respectivă nu existau limitările de astăzi, nici legislația, dar reușeam să monetizăm cum? Vindeam reclamă pe website. Și ce s-a întâmplat după asta? În momentul în care ai descoperit cuvântul scalare, ce s-a schimbat în viața ta și în mintea ta de antreprenor și ce ai început să faci mai bine sau altfel? Da, mi-am dat seama că cel mai important asset nu este website-ul pe care îl avem, cel mai important asset nu este brandul pe care îl avem, nici măcar veniturile pe care le avem, care, da, erau din ce în ce mai mari, pot să zic și sume. La vremea în 2014 rămâneam cu undeva la 80.000 de euro pe lună. Într-o echipă mică, într-o echipă de 7 persoane, cu 3 cofondatori, da, rămâneam cu undeva la 80.000 de euro profitul nostru lunar. Știu că a apărut o lege în 2015-16 în care puteam să scoatem dividende la 3 luni. Și pentru noi să scoți 3.250.000 de euro aproape la 3 luni de zile de dividende în niște tineri de 20 ceva de ani era impresionant. Și ce am schimbat? Mi-am dat seama că oamenii
noștri din echipă sunt cei mai importanți și am făcut switch-ul ăsta să mă concentrez pe cum, să zic în engleză, empowering, cum ajut echipa să devină o variantă mai bună a fiecăruia dintre colegii noștri, să nu-i numesc angajați și să-i numesc colegi pe oameni, să văd cum pot să le insuflu mentalitatea asta de a-i ajuta pe ceilalți, de a fi cu picioarele pe pământ și, nu știu dacă smerit e un cuvânt potrivit, dar să fii om. Să nu te crezi mai mult decât un om, pentru că asta e partea negativă a succesului, când ai succes, mai ales la 20 ceva de ani, să, nu știu, făcusem primul 1.000.000 de euro până în 30 de ani cu siguranță, cash ai mei. Chestia asta, automat, te poți umfla în pene, crezi că ești nu știu cine. Și așa am reușit și să pierd tot milionul pe care l-am făcut. Primul 1.000.000, da. Deci succesul e de fapt, să zicem, o sinusoidă mai degrabă până când înțelegi ce trebuie să faci pe termen lung. 100%, da, 100%. Cum ai ajuns să ai treabă cu The Next Web? Că totuși este un nume colosal de important pentru internet, inclusiv din perspectiva istoriei internetului. Da, dacă spun povestea adevărată, e foarte greu de crezut. Așa. Dar o să o spun. Căutam să promovez principalul business pe care noi îl avem, e un marketplace de soluții software în Statele Unite ale Americii. TechPon se numește. Și mi-am făcut o listă cu principalele website-uri din lume unde pot să fac reclamă. Pot să zic și branduri dacă... Da, sigur. Da. TechCrunch, m-am dus către The Next Web, m-am dus către BBC, CNN, Al Jazeera, France Press. Am contactat presa mondială și am zis, hai să îi contactez, să văd, să iau listă de prețuri, să îmi fac un buget, mai ridic o rundă de investiții și voi băga foarte mulți bani în marketing, în știri promovate. Da. Sponsored articles. Am citit o știre că Financial Times decide să închidă brandul The Next Web. În capul meu ceva nu se pupa, că n-avea cum să-l închidă, e prea mare. Da. Există oameni cu tatuaj pe gât, The Next Web, există conferința de 20.000 de oameni din Amsterdam. În Olanda e cunoscut de 100% din oameni care lucrează cu tehnologia și în lume e cunoscut de 3 din 10, inclusiv în Statele Unite. Am fost la New York și 3 din 10 oameni cunosc. Și am zis, e imposibil să-l închidă, n-are cum să-l închidă. I-am contactat pe cei de la Financial Times și le-am propus să mi-l vândă. Le-am explicat faptul că e mai bine să-l vândă decât să-l închidă. Are o continuitate, 20 de ani de istorie. Au acceptat, dar era o problemă, n-aveam banii. Și aici apare partea interesantă. Am făcut un grup de WhatsApp, i-am adăugat pe toți cu care țin legătura și știu că sunt oameni cu caracter și oameni cu valori frumoase, asemănătoare cu cele pe care eu încerc să le am. Nu zic neapărat că le-am, dar încerc. Da, aspirația e uneori mai importantă decât realitatea. Da, și am ridicat runda de investiții. Din păcate nu pot să spun cât, dar probabil că vă dați seama, e un brand global de 20 de ani pe piață astăzi are 1.100.000 de cititori pe zi. Wow, ok. Din toată lumea, sunt executivi, sunt fondatori, sunt CEO de companii de tehnologie în general, oamenii care ne citesc, pentru că așa e conținutul platformei. Și presupun că focusul tău s-a mutat mai mult spre The Next Web decât pe celelalte business-uri? Da, asta o spun și oftez în același timp, pentru că visul meu era să scalez TechPon, să fac o platformă globală, să pun România pe hartă cu acest business. Un român care reușește, după povestea UiPath de mare succes, mai reușește un român să facă ceva interesant. Partea foarte interesantă este că am reușit într-o mică măsură am reușit în 2025 să aducem de 2 ori cât 1.000 de fondatori și executivi de la companiile mari. Canva, Microsoft, Google, să vină la noi, la București, la eveniment organizat de noi. Dar n-am reușit să punem atât de mult România pe hartă cum ne doream. Prin achiziția asta, clar, s-au schimbat multe chestii, inclusiv faptul că ne-a umbrit, ne-a canibalizat, să spun așa, brandul TechPon, chiar dacă e foarte cunoscut în industria de SaaS, de B2B SaaS, la nivel global nu e atât de cunoscut. Și când o cafenea mică reușește să cumpere un brand cum e Starbucks, să facă o paralelă, da, brandul mic suferă foarte tare. Și da, duce lipsă de dragoste, de timp, de focus, de orice celălalt brand, din păcate, și chiar lucrăm la o oarecare pivotare pentru a ne apropia de media și cu acel brand TechPon, pentru că brandul The Next Web e foarte mare în comparație cu el. Așteptările mele erau unele în momentul achiziției
și realitatea de a administra un brand atât de influent, să spun, Da. cum este The Next Step, este alta. La modul că oamenii care mă sunau înainte erau de obicei CEO decenți și oameni ok din industria de B2B SaaS. Acum s-a schimbat. Mă sună fondatori de companii listate la bursă, direct pe telefonul mobil și indiferent că am sau nu am timp să le răspund, trebuie să le răspund, că te sună cineva care abia și-a listat compania la bursă. Sau cineva nu reușește să-și mai deschidă o companie sau să-și găsească un job pentru că are o știre din 2014 pe The Next Web negativă despre ei. Și eu dau un caz concret. Există o fostă știre pe The Next Web, am șters-o, niște tineri făcuseră ceva, nu mai țin minte ce, cu negativ, desigur, cu niște carduri. Ori păcăliseră pe cineva, ori nu știu exact. Nu mai amintesc despre ce era articolul, dar ei nu reușeau nici în 2026, până ianuarie-februarie s-a întâmplat chestia asta, să-și găsească job. Pentru că aveau știrea asta. La orice interviu se duceau, îi scoteau pe ușă afară, nu se poate, ne pare rău. Deși oamenii se îndreptaseră. Oamenii învățaseră să facă o meserie bună, dar nu reușeau să se angajeze la companii mai de renume. Dar reușeau mereu la companii micuțe pe care nu le interesa. Li se explica mai ușor. La o corporație, la o companie mai mare, nu mai funcționează lucrurile așa. Reputația e importantă a persoanei. Nu vrea o companie cum e Nvidia să se asocieze cu cineva care acum 15 ani de zile fura bani cu cardul pe internet. Au venit cu dovadă de la poliție și de la tribunal că și-au îndreptat viața și că... Da, și până la urmă am discutat cu Financial Times și am luat decizia de comun acord să ștergem aceste articole ca să dăm o șansă din nou la viața acestor oameni. Da? Internetul nu iartă. Dacă oamenii mai iartă, internetul se pare că momentan nu reușește să se zmerească atât de tare cât să ierte. Da? Spre ce te îndrepți în viitorul apropiat? Mergi mai mult spre mai mult business media sau te îndrepți înapoi spre mai mult SaaS, B2B? Fac o glumă întâi, care e de fapt adevărată și după aia răspund la întrebare. Spre moarte, că orice om moare, dar unde mă îndrept? S-a schimbat narativa la nivel global, nu se mai vorbește atât de mult de SaaS, de B2B SaaS, se vorbește mai mult de AI, agentic AI, agenți AI și mă îndrept spre media first, da? Deținem un brand foarte mare media, căutăm să ajutăm companiile care caută mai multă tracțiune. Media influențează, vrem să credem sau nu, oamenii cred mai mult în media decât în adevăr. Dacă citesc o știre despre un anumit subiect de la un brand cunoscut, ei automat cred informația aia ca fiind adevărată. Poate să nu fie adevărată, că nouă ne ia foarte mult timp să verificăm informațiile înainte să le punem, pentru că e reputația noastră în joc. Și modelul de business la media e să fii de încredere și să te convingi pe tine în fiecare zi să zici adevărul, orice s-ar întâmpla, orice consecințe ai avea, orice probleme întâmpini, dar nu e atât de ușor. Tocmai de asta nu e, încerc să nu spun cu aroganță, dar nu e pentru oricine să dețină un brand media, pentru că problemele la pachet care vin asociate cu a avea puterea asta pe mână sunt mai mari decât își pot imagina oamenii. De eu zâmbesc pentru că m-am obișnuit deja cu pumnii în cap, să spun așa, da? Despre SaaS și cum influențează AI, eu am înțeles. Ce se întâmplă în legătură cu asta în privința business-ului de media? Că tot devine cumva foarte poluat spațiul informațional, în special pe internet, dar și în TV văd că se tot poluează lucrurile. Ce crezi că vă așteaptă pe voi ca industrie? Cred că ne așteaptă o perioadă în care oamenii vor face din ce în ce mai mult greu deosebirea dintre o știre scrisă cu AI sau o știre scrisă de un jurnalist cu experiență. Din ce în ce mai mare, din păcate, diferența dintre o știre adevărată și o știre inventată și cred că oamenii ar trebui să se îndrepte către branduri cunoscute în care știu și cine sunt oamenii din spate. Adică la foarte multe branduri noi știm doar brandul. Da. Coca-Cola, dar nu știm cine sunt oamenii din spate. Noi știm brandul. Și credem în brandul ăla că automat are 100 și... Are 100 și ceva de ani, a trecut proba timpului, a trecut peste două războaie mondiale, peste crize și așa mai departe. Dar cred că oamenii, pentru a avea încredere într-un brand, în 2030, de acum încolo fac o mică predicție, ar trebui să știe și cine e fondatorul și key people. Cine sunt principalii, 5 oameni, măcar dintr-o organizație, înainte să cumpere sau să consume produse de la acea companie, chiar dacă vorbim de știre, chiar dacă vorbim de, un obiect fizic pe care îl cumpără. Adică, practic, pe măsură ce avansăm în tot mai mult AI prezent zi cu zi, devine mai
mai important rolul persoanei, de fapt. Da, iar companiile am văzut că investesc din ce în ce mai mult, inclusiv noi facem asta, în personal branding al fondatorilor sau fondatorului sau CEO-ului. De ce? Să se vadă efectiv cine sunt oamenii din spate, dacă pot avea încredere într-o știre scrisă de noi sau nu. Da. Că, noi ce vindem? Noi nu vindem direct știri, noi vindem publicitate către companii, iar știrile nu sunt plătite, sunt gratis. Adică noi depunem un efort să scriem acele știri pentru oameni, să ajutăm oamenii să fie informați în domeniul tehnologic și nu numai, și economic. Economic-tehnologic, dar să aibă legătură cu tehnologia. Și oamenii mă văd la podcasturi, mă văd în diferite contexte, mă văd la evenimente și ei pot să pună în balanță dacă pot avea încredere în noi sau nu. Motivul pentru care tot creștem e și acesta. Am crescut de la cât avea website-ul la 8-10 milioane de vizitatori lunar, la 30 și ceva. Avem 1.100.000 pe zi în medie. Impresionant. În 6-7 luni v-ați făcut X4? Da. Wow! Se poate cu ustensilele pe care le avem astăzi. Repet, noi trăim o revoluție a industriei tehnologice prin inteligența artificială sau datorată acestei inteligențe artificiale, tehnologii, dar noi avem și un marketplace de soluții B2B SaaS, deci noi știm software-urile cele mai bune din lume și automat că nu le dădeam doar la client software-urile astea, le foloseam și pentru noi. Da. Că așa știam ce să recomandăm și știm ce să recomandăm cel mai bine. Și cu ajutorul unor software-uri foarte, foarte avansate, plus un pic de AI, dar atenție, nu luăm, băgăm, scriem cu ChatGPT o știre și o punem pe internet, că nu funcționează lucrurile așa. Da, am reușit să creștem foarte mult traficul website-ului. Da. Ce crezi că se va întâmpla, având în vedere că, din perspectiva monetizării unei astfel de platforme, având în vedere că tot mai mult din trafic vine din partea boților, indiferent dacă sunt automatizați sau la cererea consumatorilor în diferite platforme? Am observat o chestie și am analizat-o cu colegii mei și cred că după toată analiza noastră nu ne înșelăm. Noi credem că nu face diferența atât de mare, din păcate, la venituri, că avem 10 milioane de vizitatori sau 35 de milioane de utilizatori. Așa. De ce? Pentru că oamenii care vin la noi ca și client, ei nu cumpără trafic. Ei sau acces la trafic, ei cumpără poziționare. Pentru că despre The Next Web se știe că a fost și este un brand care spune adevărul. Indiferent, cu consecințele de rigoare. Repet, dacă scrie domnul Donald Trump ceva, dacă spune ceva de rău, noi îl criticăm, îl lovim, dăm în el, punem, da? Dacă un brand mare, indiferent cât de mare este, și câtă influență financiară ar avea, face ceva greșit, noi îi spunem. Da. Câștigăm pe de cealaltă parte încrederea oamenilor. Pierdem potențialul de a lucra cu acea firmă să luăm niște bugete. Deci e un echilibru și e un business destul de greu de administrat, dar să-ți răspund la întrebare, cred că se îndreaptă într-o direcție în care nimeni pe planeta Pământ, inclusiv Sam Altman și CEO de la Anthropic, nu poate prezice efectiv în ce direcție mergem. În momentul ăsta, inteligența artificială ne-a adus cu picioarele pe Pământ, dar ne-am dat seama că nu mai poate prezice efectiv nimeni, oricâte resurse ar avea și oricâte informații ar avea. Deci poți să fii chiar și președintele Americii și nu mai știi efectiv în ce tehnologie mai apare și cum se mai schimbă lucrurile. Da, în lumea asta nouă, într-atât de imprevizibilă, care crezi că ar fi acele 1, 2, 3 skill-uri absolut necesare pentru un antreprenor ca să aibă succes? Da, ne ducem pe partea umană, să aibă empatie, să-i simtă pe ceilalți, că dacă angajezi oameni și îi angajezi doar pe baza CV-ului, poate după 6 luni, poate după un an, ajungi la concluzia, băi, mie nu-mi place să lucrez cu oamenii ăștia în birou. Poate nici lor nu le place de mine. În schimb, dacă ai un pic de empatie, îi simți ca oameni, îți dai seama că îți place, ți-ar plăcea să stai cu ei într-un birou sau să lucrezi cu ei, nu știu, acum se lucrează mult de acasă și asta e principala și prima. A doua chestie e să fie foarte atenți la cash flow. Nu la câți bani au în bancă, și la câți bani le intră și câți bani cheltuiesc. De ce? Din atâtea business-uri pe care le-am construit, am ajuns la concluzia că majoritatea au dat faliment, nu datorită faptului că nu eram noi, cu echipa mea, incapabili să aducem valoare. Și datorită faptului că atunci când vedeam o curea scumpă, făceam eforturi, luam și ce puteam din firmă legal, cât se putea scoate, mai făceam rost de niște bani și mi-o cumpăram. Indiferent că era 500 de euro, 2000 de euro, nu conta. Și treaba asta m-a adus de multe ori în pragul de a ori mă reloca într-un birou mai mic, ori de a închide compania și a porni din nou într-o altă direcție, pentru că nu administram corect banii.
astăzi, atât pe plan personal cu familia, cât și pe plan de business, fac tot ce îmi stă în putință pentru a avea 3-6 luni de bani pentru orice se întâmplă, plus a cheltui în fiecare lună mai puțin decât producem orice ar fi. Chiar dacă, să zicem, ne permite mai mult, nu fac asta ca și criteriu de bază. Din perspectivă de business, e totuși un pic mai important să ai acest flux foarte steady, foarte uniform, într-o continuă creștere, decât să ai o marjă foarte mare acum. 100%. Și a treia, să se focuseze pe client, nu să se focuseze să facă ei ca și companie bani. Când te focusezi pe client, automat, ca rezultat al faptului că tu aduci plus valoare, vei fi plătit. Și vei fi plătit foarte bine. Clientul te simte, te vede, te analizează și te remunerează în funcție de câtă valoare a primit el. Că vorbim de bunuri fizice, că vorbim de servicii, că vorbim de... aici sunt foarte multe firme de publicitate. Dacă reușești să te concentrezi pe nevoile clientului, pe nevoile lui, nu pe ce crezi tu că sunt nevoile lui, pe nevoile lui reale, și chiar îl asculți, și chiar îi aduci valoare în funcție de ce vrea el în momentul ăla și te și adaptezi pe timpul colaborării cu clientul, cred că poți avea foarte mare succes. Atunci când am cumpărat The Next Web, mi-am imaginat că eu pot transforma conferința din Amsterdam de la un festival cu 20.000 de persoane, îmbrăcate cum suntem noi acum mai lejer, într-un eveniment de 1.000 de persoane îmbrăcați la costum. N-am știut că oameni din Olanda nu apreciază neapărat oameni îmbrăcați la costum, așa e în cultura olandeză. Și am făcut un anunț public, fără să verific. Am spus că din momentul ăsta The Next Web s-a schimbat, conferința s-a schimbat, vă rog frumos să veniți la costum. Vreau să spun că cei mai importanți oameni din Olanda ori m-au contactat să-mi spună că am probleme mentale, ori mi-au scris un comentariu pe LinkedIn, ori mi-au transmis cumva mesajul că fac o mare prostie, că nu înțeleg nimic. Nici din ce a însemnat The Next Web, nici din ce înseamnă cultura olandeză, și prințul din Olanda este fost client The Next Web, venea la multe ediții The Next Web. Am făcut greșeala asta, am și reparat-o între timp, plus că olandezii acum sunt mulțumiți, totuși că a fost preluat brandul și că e de 3-4 ori mai mare decât a fost înainte și deja e de notorietate în Olanda. Chestia asta în România nu s-a auzit momentan, dar se bucură că a luat cineva și a făcut ceva mai mare decât a fost vreodată. Oricum, chiar dacă ai impresia că în România nu prea a auzit lumea de The Next Web, e cumva unul dintre brandurile iconice din istoria internetului. Adică ar fi unfair față de brand să ai impresia că poate fi trecut cu vederea. Adică, indiferent de nivelul de notorietate. Așa este. Din România, oamenii nu știu că Uber este în Europa datorită The Next Web și au 10.000 de angajați în Amsterdam, datorită, sau câți au astăzi, nu știu, datorită The Next Web. TechCrunch are o conferință, TechCrunch Disrupt în America, datorită brandului The Next Web. Pentru că fondatorii în 2006 l-au invitat pe Arrington, fondatorul TechCrunch, în Amsterdam la conferință. Și când a văzut conferința, a zis, ok, îmi fac și o conferință. Iar al doilea an, în următorul an, mi se pare 2007 sau 2008, fondatorii, Boris cu Patrick, fondatorii, cei care au făcut The Next Web, am aflat fix de la Patrick faptul că ei au fost invitați la următoarea conferință TechCrunch în America și s-au inspirat și au făcut și ei. Deci, site-ul de știri pe care îl deținem noi astăzi. Sau alte chestii. Gary Vaynerchuk, nu știu dacă ai reținut bine, printre primele apariții ale Gary Vaynerchuk au fost la The Next Web. Și au mișcat foarte multe chestii. Mințile luminate se vedeau la The Next Web, asta era nu motou, ci asta era realitatea din teren. Un prieten bun, Cristobal Alonso, fostul CEO de la Startup Wise Guys, un fond de investiții de renume din Europa, imediat după achiziție m-a sunat și mi-a spus, wow, toată viața eu mergeam la conferință să mă inspir, să văd ce urmează, what's next. Să știi că eu nu o să pun presiune foarte mare pe tine, dar o să pun alți oameni să pună presiune pe tine, să țineți standardul, să faceți cumva la conferințele voastre, chiar dacă le faceți mai mici, să se vorbească despre chestia asta, ce urmează. Și acum ai o problemă foarte mare, că nu știe nimeni ce urmează cu AI. Toți cred că știu, mulți cred că știu, dar în realitate li se arată la fiecare lună, din păcate și la săptămână, vedem, tehnologii noi care apar, companii despre care n-auzim. Și vă dau un exemplu. În urmă cu 3 ani de zile nu vorbea nimeni de Anthropic. Astăzi este cea mai puternică companie din lume. Trebuie să fim realiști și cu picioarele pe pământ să ne dăm seama că nu știm ce urmează, iar noi la The Next Web măcar vă spunem adevărul. Că nici noi nu știm ce urmează, dar aflăm informații, avem conexiuni cu fondatori
mergem la conferințe cum este aceasta, mai exclusiviste, suntem în Cannes, de unde facem acest podcast și căutăm acei fondatori care vor schimba lumea, încercăm să identificăm, să vi prezentăm înainte ca ei să devină Anthropic, OpenAI și Google. Practic, poți pescui și soluții, dar și business-uri de investit. Da. Și investitorii vin la noi că, media e un business de conexiuni. Dar nu poți să fii în media dacă n-ai conexiuni și un sistem de management al conexiunilor. Și am realizat faptul că noi eram deja pregătiți, aveam conexiuni, aveam un business care ne permitea să deținem un brand ca The Next Web, dar nu suficiente. Drept pentru care în ultimele 6 luni, cred că am dormit 5 zile pe lună acasă, exagerez un pic, vă dați seama, dar am dormit foarte puțin acasă, am dormit mai mult la conferințe, pentru a fi suficient de conectat cu ce se întâmplă și, repet, chiar dacă ai resurse foarte mari și te duci și vorbești la toate conferințele și cu toți cei mai importanți oameni de la fiecare conferință de tehnologie din lume, de la New York la Paris, de la Cannes la București, nu cred că poți afla tot ce se întâmplă acum cu inteligența artificială. Să înțeleg că pentru asta ai venit la Cannes, să ții mâna pe puls și să te mai conectezi cu oameni care vor fi următoarele vedete în The Next Web. Fac și o glumă, acum e și adevărată. Eu am venit și să-i fac o poză lui Oprah. Avem o colecție pe care am pornit-o la The Next Web și la TechPol. Facem poze cu oameni gen Daniel Dines, nu știu, am fost în Statele Unite la Nvidia și am făcut o poză și un reportaj cu CEO de la Nvidia, cu Jensen Huang, cu prințul William al UK-ului. Și astăzi am reușit să fac poză la conferință cu Oprah și urmează alte personalități. Dar, și să aflu în ce direcție o ia lumea care este influențată de tehnologie astăzi. Totuși sunteți The Next Web. Da. The Next Web cu bune și cu rele, da. Când mai vii prin România, mai faci ceva, vreo conferință, vreun eveniment în România sau legat de România? Voi anunța. Da. Din păcate nu acum și nu aici. Era bine, dar în inima mea încă trăiește acel sentiment că sunt obligat, prin influența pe care o am, nu vreau, să pun România pe hartă și să ajut țara noastră să fie relevantă cât merită. Pentru că România are talente, are oameni extraordinari. Cunoști și tu, cunoști și eu. Și vedem la conferințe și avem prieteni. Oameni extraordinari. Da. Poate superiori față de ce cunoaștem în alte țări, dar nu sunt cunoscuți și nu sunt ajutați atât de tare. Nu vreau să dau vina nici pe politică, nici pe nimeni. E o vină comună. Da? De ce nu suntem noi atât de vizibili și de ce nu reușim să aducem oameni foarte importanți la noi în țară? Dar cred, odată cu achiziția asta istorică, Financial Times nu vându-se nimic către un român, mai ales un brand atât de mare cum e The Next Web, sper să putem să schimbăm chestia asta și cred că avem influența necesară cât să putem să ajutăm tinerii antreprenori, mediul de afaceri și cred că orice om e impactat din țara noastră, mai mult sau mai puțin, în funcție de ce face, pozitiv de apariția unui brand ca The Next Web în mâna unor români. În așa caz, eu sper că în primul rând o să faci anunțul cât mai curând și în al doilea rând sper să-l faci cu noi. Bună idee. În momentul de față plănuim și muncim la un proiect care ajută foarte tare România cu ajutorul infrastructurii pe care noi o administrăm acum. Pentru asta îți mulțumesc și din partea noastră a celor care suntem aici la Romanian Creativity Pavilion, la Cannes Lions și în numele tuturor românilor care se bucură că în sfârșit cineva, adică tu, a ajuns să aibă puterea de a ajuta, de a influența prin media lucrurile oamenii frumoase. în primul rând din România mi-au dat puterea asta, adică nu am căutat-o, nici n-am vrut-o, pur și simplu a apărut natural după foarte mulți ani de muncă și de a mă pune în slujba celorlalți. Că mi-am dat seama, ca ultim sfat pentru cei care ne urmăresc, mi-am dat seama că un lider nu e cel care dă cu biciul, cel care îi servește pe ceilalți. Și nu e un slogan pe care mi-l repet să pot să-l spun la podcasturi. Cred din adânc cu inimii mele că un lider e cel care îi ridică pe cei din jur și care le acoperă greșelile și îl preia asupra lui cât mai multe probleme și le rezolvă, iar când se duce la o ședință caută să rezolve principalele probleme, nu caută să se simtă el relaxat și bine și trebuie să sacrificiu mult. Mersi foarte mult! Eu mulțumesc!